Doamne, iarăși, supără. Auzi, e tare, nu? Mai tare. Nu, că sunt nașpa. Hai, dă-i mai tare. Hai, Dar hai. nu mă mai arătați. Hai, dă-i mai tare, dă-i mai tare. Hai că nu mai am mult. Și o să fiu acum la viața lor acum. Și o să fiu acum iar. Așa, Gibris. Ia uite, taci, liniște. Supărat sunt, Doamne, iară. Supărat. M-au trădat frații și prietenii. Hai, bagă! Și nici l-am văzut acum iar să vină iar din nou la mine. El e Gibris. Gibris. Este Gibris. Hai, bagă, hai că mai avem 8 secunde. Sol major. Supărat să-ți dau un spăr. Doamne, iarăși, supără. Lasă-mă mai departe, că nu mă folosesc, n-aș face. Hai, dai, că mai e puțin. N-am să fiu acum iar din nou acum. Nici post, nici acum. Sau că post acum. Dar voi gândiți acum. Hai voce, Gibris. Nu orientez, nu orientez. Și-a fost cu lumea asta, ca Locoșca și nevasta. Să vezi, lai. Te-a văzut acum cu curugol, să te văd iar din nou. Lai. Vino iară, iar din nou, să te văd din nou. Hei! Lai.